tu, ca să mor pentru tine. Este greu, dar este greu să trăiești pe Dumnezeu. Dar te rog, nu te uita la viața ta. Uită-te doar la Iisus, ce la cruce El s-a dat, ca să moară pentru tine. Vreau să spun că și pentru tine a murit Iisus Hristos. Și dorim în această seară să bată ciocanul lui Dumnezeu, care e cuvântul Lui, la inima ta. Astăzi să-L primești pe Iisus în inima ta și vei deveni un om cel mai fericit. Pentru tine un păcătos, pentru mine un ticălos, pentru noi iubit de suflet, a murit Iisus Hristos. A murit pe lemnul crucii, ca noi doi să fim iertați de ale noastre păcate. Este greu, dar este greu să trăiești pe Dumnezeu. Dar te rog, nu te uita la viața ta cea grea. Uită-te doar la Iisus, ce la cruce El s-a dus, ca să moară pentru tine. Este greu, dar este greu să trăiești pe Dumnezeu. Dar te rog, nu te uita la viața ta. Uită-te doar la Iisus, ce la cruce El s-a dus, ca să moară pentru tine. Deci acum, cum tu dorești pe Iisus ca să-L primești, tu în dragoste să stai, în lume să nu te pleci. Și în veșnica iubire cu Iisus mereu să fii. Uită-te de la Iisus, ce la cruce